Hai, salut! Eu sunt Ionuț. În povestea de astăzi voi povesti cum am terorizat niște oameni de la o cabană din satul nostru. Noi jucându-ne fotbal, îmi vine o idee. Hai să ne ducem la cabana aia și să-i terorizăm. Bună idee, hai să mergem, zise Adi. Și am ajuns în fața camerei și spionăm. Am adunat împreună corcodușe și mere cu Alex și Luca. Fugiți, bă, că vine baba! Fugiți, bă! Fugiți! Nenorociților, treceți în cap! Scuzați-ne, nu am vrut să vă deranjăm. Taci, nenorocitule! După câteva minute de certat cu baba, am plecat acasă. Și aceasta a fost povestea de astăzi. Salut!